Românul nu se mișcă până nu-l doare tare, dar ce-ar fi să nu aștepți să intri în criză și să acționezi acum? Foarte mulți oameni vin la noi după 1 an, 2, 3 ani de gândire. 3 ani, oameni buni. Au auzit, au văzut, li s-a recomandat, dar tot amână și tot amână. Mi se pare atât de tragic că există în mintea noastră acest tipar. Lasă că trece și criza asta. Trece, dar o să vină următoarea. Pentru că realitatea este că între timp suferința aceasta se tot acumulează, durerile doar se agravează. Și când într-un final ajung aici să testeze, mulți spun: dar de ce n-am venit eu mai devreme? De ce nu mi-am făcut timp pentru mine? Terapia aceasta cu jad nu se explică ușor în cuvinte. Mi-e greu să povestesc despre ea. E bine să vii să o încerci pentru că organismul tău o va simți imediat. La Casa Jad oferim o testare completă ca să vezi cum lucrează căldura aceasta, presiunea rolurilor de jad și cum se simte această relaxare profundă. Pentru mulți este momentul când își dau seama cât de mult au amânat și cât de bine poate fi de fapt. La Casa Jad recomandăm ședințe de masaj pentru corecția problemelor de coloană vertebrală sau produsele să fie achiziționate acasă. Sună-ne la numărul de telefon pe care l-am lăsat pe ecran ca să discuți cu un consultant și să vezi cum te poate ajuta terapia.